Azi postez primul videoclip pe YouTube și challenge-ul de azi pe Touch Football este să nu pasez mingea nici măcar o dată, să încerc să dau un gol sau chiar mai multe. Nu va conta scorul. Chestia este să nu pasez mingea. Deci dacă pasez mingea, acolo nu se mai pune. Ok. Aici. Nu e pasată. Nu. Pasată aici. Așa. Deci până nu se termină faza dacă am pasat-o, sau nu se dă un șut, deci până atunci n-am voie să dau gol. Da, va fi un challenge extrem de greu, dar eu am voie să primesc pase de la ceilalți gen. Ne-am dat, deci am voie să dau gol. Cercat. Uite că lasă asta mingea. Leipzig termină primul meci aici. Cred că videoclipul ăsta va dura cam aproximativ 10 minute, că e foarte greu să dai gol fără să dai nicio pasă, gen. Acum, deci dacă nu vreau deloc, gen, nici măcar puțin, nici măcar am dat gen din greșeală la el. Nici măcar n-am vrut, eu am vrut să dau în partea opusă, dar am mers la el. Atunci nu se pune capac, pentru că se mai întâmplă jocul ăsta glitch-uri. Fii atent, mamă, ce... Și... Doamne! Doamne! Probabil gol? Hai că aștept o pasă bună. Bine-s! Bine-s frumos aici. Hai că mai avem timp să mai dăm unul. Zic. Wow, uai de capul meu, ce dribbling am dat. Doamne. Deci unii jucători chiar joacă fără să știe de efectiv. Eu o să vă obișnuiesc cu mine. Sunt un jucător mai calm, orice joc nu prea mă enervez. Acum depinde, de exemplu, dacă joc la ceva turneu pe bani sau ceva, mă mai enervez. Sau e ceva foarte important. Dar altfel nu, în meciuri normale, niciodată. Wow. Wow. Și hai, pasează. Las-o. Bună. Și... probabil gol. Dar nu prea mai sunt așa activ în meci, nu știu de ce. Hai. Doamne! Ce se întâmplă? Oai, și atât de câți am mai venit la ei, frate. Wow! Hai, Doamne, să nu ia asta al meu. Finala ta. Wow! E bine, eu mi-am îndeplinit challenge-ul. Vă pup, sper să ne revedem cu bine. Ciao!